Pentru că se apropie motorina de 9 lei. Am văzut zilele acestea că România are cea mai galopantă, cea mai accelerată creștere a prețului combustibilului din Europa. Dar unde ne grăbim? Cine ne împinge? De ce suntem așa grăbiți să recuperăm prețurile, să ajungem la nivelul celor din Uniunea Europeană? Pentru că nu ne permitem, nu e posibil, nu avem cum. În condițiile în care și România, spre deosebire de alte state din Uniunea Europeană, reușește din producția internă să acopere o cantitate destul de mare, 40% este declarat că este suficiența României pentru carburant din producția internă, în realitate este mai mare de 40% și totuși avem cel mai mare ritm de creștere din Uniunea Europeană. Nu este surprinzător, Laura, din mai multe motive. Ce a făcut administrația română pentru a duce prețul carburanților mai jos? Răspunsul este, a făcut joc de glezne sau a făcut nimic? În timp ce la vecinii din Ungaria s-a plafonat prețul carburanților pentru benzină și pentru motorină la sub 1,30 euro pe litru, 1,26 euro pe litru, în România suntem la 1,74 de euro pe litru. Și mă uităm chiar acum pe fotografiile din telefon unde eram înainte de începerea războiului pentru prețul de motorină. Înainte, pe 24 februarie, eram la 7,19 lei pe litru, iar ieri la stația la care mă uit eu ca referință era 8,59 lei pe litru. Deci din februarie, din 24 februarie și până acum, am avut o scumpire de 20% care vine peste scumpirile anterioare, pentru că după perioada pandemică în care s-a contractat cererea de carburanți, am avut categoric o revenire a prețului pe plan internațional și o scumpire a petrolului pe plan internațional. Reamintesc că în urmă cu 2 ani și un pic, când era debutul pandemiei, atât de puternică era criza energiei încât erau contracte de petrol care se vindeau la preț negativ, sub zero, pentru că scăzuse brusc cererea, nu mai avea unde să fie depozitate, iar atunci s-a dus prețul în jos. Dar faptul că avem un astfel de ritm de creștere semnificativ superior peste ceea ce vedem în Europa arată nepăsarea autorităților din România. După o primă fumigenă, cum că... Și stai puțin, Radu, de fapt ce se întâmplă? Europa câștigă pe spatele românilor? Nu câștigă Europa pe spatele românilor. Românii își trag, dacă vrei, singur gloanțe în picior, pentru că atâta timp cât prețul carburanților din România crește într-un ritm mai accelerat decât în Uniunea Europeană, asta înseamnă o diminuare a competitivității României în exporturi și în acoperirea unei anumite părți din cererea europeană, pentru că în România se produce mai scump, pentru că avem carburanți semnificativ mai scumpi, ca, inclus în costul de producție, ca și față de ceea ce vedem în alte state, ca și ritm de creștere, și atunci România își deteriorează. Voi uita acest lucru. Pe mine ce mă deranjează și mă îngrijorează puțin, Laura, este de ce în România, după fumigena aia, că vom reduce accizele cu 50%? Ții minte, a ieșit coaliția și au zis, da, mâine, cum au făcut și cu ratele la bancă. Da, mâine le înghețăm. După ce am făcut noi emisiunea data trecută și am arătat că e o prostie înghețarea ratelor la bancă, brusc în două ore... Încă mai discută despre chestiunea asta. Au lăsat-o așa moartă după emisiunea noastră de data trecută, au ieșit în două ore, gata, o amânăm că au mai intervenit niște lucruri, în afară de Chiria și de subiectii care le-au arătat că e o prostie. Dacă tot știm că se uită la noi, hai să provocăm o reacție și în ceea ce privește povestea asta. Să reducă dobânzile, să fie atenți ce fac cu dobânzile, pentru că în momentul de față avem această problemă a carburanților și avem o problemă și mai mare în ceea ce înseamnă creșterea reală a prețurilor. Este o glumă să credem noi ca adulți, ca maturi, să credem faptul că în România prețurile s-au majorat în ultimele 12 luni doar cu 10,5%. Nu! Creșterea reală a prețurilor pentru consumatori este undeva spre 20%. Aceste lucruri sunt dovedite foarte clar din ritmurile declarate rate de încasare pentru execuția bugetară, pentru că fac niște ritmuri fantastice aici. Spun ei, am avut o creștere de încasări de TVA de 21% față de primele 3 luni ale anului trecut. Deci această creștere, 1, este parțial inventată și 2, partea care nu este parțial inventată provine dintr-o majorare semnificativă a prețurilor. Prețurile pentru orice, purtătoare de TVA, sunt mult mai mari decât anul trecut și prin urmare există o componentă de majorare a TVA-ului. Dar faptul că bugetul merge rău, deși ei declară creștere de 20% a încasărilor din TVA,
Este demonstrat și de un alt aspect. În decembrie, anul trecut, Guvernul României, Ministerul de Finanțe, Administrația României a făcut cel mai mare deficit bugetar lunar vreodată de când există România, 38 de miliarde de lei deficit bugetar. Adică ce s-a întâmplat într-o singură lună? Deci vorbim de aproape, nu dacă avem 5 lei pentru un euro, de aproape 8 miliarde de euro acel deficit bugetar. Ce s-a întâmplat în acel moment? Au făcut plățile pe care le-au întârziat de-a lungul lunilor anterioare, lunii decembrie 2021, le-au făcut în ultima zi din decembrie sau în prima zi din ianuarie și pentru că există mecanismul de conturilor de TVA, o parte din bani li s-au întors, dar e luat într-un buzunar și pus în altul. Asta nu înseamnă că merge economia bine, ci o singură certitudine. Prețurile s-au majorat semnificativ. Păi, Radu, eu am citit că această creștere a încasărilor statului din TVA s-a înjumătățit în martie, potrivit datelor privind execuția bugetară despre care vorbești și tu. Dacă în primele două luni din an încasările din TVA creșteau cu peste 47% din an, în martie 22 creșterea a fost 23% față de martie 2021. Da, asta de la lună la lună, ceea ce este foarte important, pentru că demonstrează exact ceea ce vorbeam puțin mai devreme. După ce s-a pierdut efectul ăla de bază, că statul a plătit în ultima zi din an niște venituri, niște sume către, până la urmă, adică și-a plătit contractele până la urmă, că despre asta vorbim. A întârziat plata contractelor către antreprenori, către companiile partenere cu autorități ale statului până în ultima zi, mizând că banii se vor întoarce înapoi, nu? Pentru că dacă nu-i cheltuie companiile într-o lună ca să aibă la rândul lor să-i dea mai departe, se întorc la stat prin acele deconturi de TVA. E un obicei al statului ăsta? Este un obicei, dar niciodată nu l-am văzut la dimensiunea asta, să facă un deficit bugetar atât de mare și asta într-o singură lună. Deci ne așteptăm ca în perioada următoare acest ritm, pe măsură ce se pierde efectul ăla de sfârșit de decembrie, când statul plătește în ultima zi și când sunt ordonanțe care se dau în ultima zi și cheltuie la acordate din pix pentru ultima zi. Adică mi-aduc aminte toate guvernele, dacă vrei, astea mai recente, de la Orban pornind, care spunea că face nu știu ce investiții pentru economie și de fapt nu știu ce, prin Satul Mare, cred că era, cumpăra o bibliotecă pentru o bibliotecă, cumpăra un mall de la un privat și spunea investiții în economie. Nu, de fapt dădea niște bani unui privat. Sau frații Micula, nu, când le-au plătit fraților Micula acele sume pe care acum se chinuie să le ia înapoi. Vorbim despre sute de milioane de euro. Le-au plătit în ultima parte a anului. Deci este un fel de obicei și, într-adevăr, de a cosmetiza execuția bugetară, dar nu reușesc să păcălească pe nimeni, pentru că eu mă uit la alte capitole care sunt greu de mistificat sau sunt greu de manevrat. Și mă uit aici la capitolul, spre exemplu, dobânzi. Cheltuielile cu dobânzile plătite de statul român pentru finanțarea deficitului mare și în creștere, care conduce la o datorie publică nu mai mare, ci mult mai mare, s-au majorat în primele trei luni ale anului față de primele trei luni ale anului trecut cu 61,4%. Deci în momentul în care ai o asemenea creștere, 61,4% a cheltuielor cu dobânzile, nu te mai încălzește că din procesul inflaționist tu ai încasat sau declar că ai încasat ceva, sume ceva mai mari. Și realitatea este chiar mai urâtă decât atât, pentru că aici am avut luna martie și în luna martie am aici un grafic cu evoluția dobânzilor. Dobânzile erau ceva mai mici, dar noi acum ne-am întors cu dobânzile statul român, titlurile de stat în lei pe 10 ani sunt la 7,28% prețuite, adică costul de împrumut pentru titluri de stat pe 10 ani este de 7,28% și ne-am întors în anul 2012-2010 cu acest nivel de dobânzi. Adică, din punct de vedere al evoluției dobânzilor, noi am anulat toți anii de creștere economică care a început în 2012, ciclul de creștere economică 2012 până în 2022. Asta este ghilimele performanța, am încheiat ghilimelele a ceea ce face Ministerul de Finanțe acum. Nu este nicio șmecherie să spui mă îndatoresc, am loc să mă îndatoresc, dar uite și la ce nivel de preț te îndatoresc dacă te împrumuți la 7,28%, și asta este un bun indicator pentru ceea ce vom vedea spre sfârșitul anului în creditele pentru persoane fizice și pentru companii. Nu m-ar surprinde ca la sfârșitul anului dobânda băncii naționale să ajungă 5% și dobânda băncilor comerciale pentru creditele chiar cele mai sigure, cele ipotecare, cele cu garanții, cele cu avans, să ajungă la 8, 9, 10% sau chiar mai sus decât atât. Pe atunci și foarte mulți vor fi chiar în imposibilitatea să-și mai plătească ratele. Vor fi în situația de a alege ce îmi plătesc mai întâi. Îmi plătesc rata, renunț la a merge cu mașina sau la o componentă, n-a merge cu mașina și mă uit în spatele tău, sunt imagini de pe Calea Victoriei cu aglomerația, mi-au auzit spunuse foarte mult. Ce, domne, că prețul carburanților este prea mică, ia uite ce este în București. Nu trebuie comparat sau
Bucureștiul, ceea ce vedem în București în trafic, cu ceea ce înseamnă economia. Economia merge pe motorină. Aici vedem benzină, vedem motorină, este ceea ce sau poate și mașini electrice, bine, nici energia nu mai e. Și o proastă infrastructură, și o proastă infrastructură care generează aceste ambuteaje. Dar întorcându-ne la prima componentă a discuției noastre, cea legată de prețul la carburanți, de ce nu vedem două chestiuni foarte importante? Da, Ungaria a plafonat și prețul motorinei și prețul benzinei. Pentru cât timp, Radu? Pentru o lună sau cât timp? Atenție, i-au plafonat din noiembrie și inițial era până în martie și acum au extins până în iulie. Au deci până în iulie, până că s-a zvonit, s-au spus, domnule, ca să câștige Orban alegerile. Uite că le-a câștigat Orban alegerile și a continuat să protejeze economia Ungariei. Și în ce sens? Nu vine Orban sau ministrul de finanțe maghiar ca să dea bani producătorilor, distribuitorilor, subvenții de la buget, cum vin la noi, nu? Cum vin la gaze și spune, ia că vă dăm noi pe partea alaltă, vă dăm pe partea alaltă și o să vedem și astea în rezultatele execuției bugetare. Nu, pur și simplu, ca să faci business aici, este o situație de criză, împărțim toți criza pe componenta de benzină normală și de motorină normală, ăsta este nivelul. Radu, a mai venit o informație astăzi, prețurile sunt foarte mari la poarta fabricii, ca să vorbim în așa prețurile fel încât să ne înțeleagă. Producător. Exact, da. Prețurile de producție, orice ar fi, nu știu, că e vorba despre produse de consum, produse alimentare sau mașini, cum spuneai și tu, au crescut cu peste 50%, cu aproape 60%. De ce? Ceea ce pe mine, cum să spun, nu mă surprinde, dar mă îngrijorează suplimentar, pentru că datele lunare pe care le știam eu înainte să fie comunicate acestea noi pe care le-ai amintit, era o creștere a prețurilor la producători de 43%. Deci asta înseamnă că ce intră în economia anul ăsta intră cu 43% mai scump la producător decât intra anul trecut pe vremea asta. Acum intră cu 60% sau care este ritmul de creștere, ceea ce ne face să avem dubii suplimentare legate de inflația comunicată la 10,5%. Adică prețurile la producător se majorează cu 40-60%. Exact. Și tu vii și spui, nu, s-au scumpit prețurile la consumator doar cu 10%. Cui ajută această negare a faptelor? Că sunt niște cifre pe care le putem până la urmă confrunta, nu? În mod evident nu ajută nimeni și nimănui, pentru că a cosmetizat sau a venit cu bășcălie, cum a venit ministrul finanțelor și a spus, ați văzut că este mai ieftină benzina decât motorina, prin urmare eu m-am decis. Bine, ne-a spus și că o să-și iau o mașină pe benzină. Vezi, asta este bășcălia pe care o spune. Păi, o mașină, nu, dacă îți cumperi acum o mașină, te costă 15-17.000, poate 20.000 de euro. Oamenii care ar avea bani să-și cumpere o mașină acum, doar pentru că e combustibilul ăla mai ieftin decât celălalt, nu-și mai fac probleme. Adică... Da, arată o anumită instabilitate din punct de vedere al raționamentului economic al ministrului de finanțe, pentru că ministrul de finanțe trebuie să vină și să ancoreze, inclusiv prin discurs, așteptările inflaționiste. Deci nu trebuia să vină să ne spună să mâncăm cozonac dacă nu avem bani de pâine. Deci dacă nu ai de motorină, ia fă tu un credit la dobânzi mari și în creștere sau vină cu bani de acasă și cumpără-ți o mașină pe benzină, pentru că lucrurile vor rămâne pentru o lungă perioadă de timp așa, nu? Asta ne sugerează ministrul de finanțe, în timp ce spune că de fapt prețurile ar putea să scadă în perioada următoare. Păi atunci dacă ia decizii de investiție, până la urmă a cumpăra o mașină, din punctul meu de vedere, este o investiție. Ei dintr-o parte, ei dintr-o economisire, o transformă într-o investiție. Radu, dar oamenii ăștia vorbesc ca niște analiști, nu ca niște factori de ca decizie. Niște analiști foarte slabi, Laura, ca niște analiști. Foarte slabe. Adică, na, și eu analizez economia de 20 de ani, urmăresc ceea ce se întâmplă pe plan internațional, am văzut toți miniștrii de finanțe de 99 și până acum i-am intervievat, parcă niciodată nivelul nu a fost atât de slab și atâta bășcălie. Și Câțu a fost un ministru de finanțe foarte slab. Și înaintea lui Câțu am avut un ministru de finanțe foarte slab. Parcă vine din rău în mai rău. Dar ne trimite și ne spune, eu o să-mi cumpăr mașină pe benzină. Păi, domnul ministru, ce ai făcut tu la viața ta înainte să fii influencer pentru o companie de telefonie din China și nu din Uniunea Europeană și înainte, în afară de a avea niște, până la urmă, nu, doar funcții la stat, pentru că nu l-am văzut în mediul privat excelând nici pe ministrul acesta de finanțe, nici pe alții. Ei înțeleg în mod real economia? Din punctul meu de vedere, nu înțeleg în mod real economia și de asta ajungi să nici nu spui măcar problema de ce în România... Se întâmplă și în alte state, dar vreau dezbate Republica în România. Motorina este mult mai scumpă decât benzina și se afectează semnificativ și economia. De ce nu vii cu să te întrebi Petrom, când am avut anul trecut majorări de prețuri la gaze, de ce ai simțit tu Petrom, Romgaz, pe componenta de gaze, pe componenta de petrol, dar în special OMV Petrom, să reducă producția de gaze, nu? Pentru că atunci când ai o cerere bruscă, mai reduci și producția, îți automat conduci la majorarea prețului. Deci problema din energie, nu numai la
carburanți, dar și la energie electrică și la gaze a fost gestionată dezastruos. În ceea ce privește, vedem, profiturile excepționale la gaze și la energie electrică sunt subvenționate de către statul român. De statul ajunge, spre deosebire de ce se întâmplă în Ungaria, unde nu subvenționează nimeni nimic, statul român subvenționează profituri excepționale. Iar astea, cum să spun, nu sunt în mod real un ajutor pentru economie, pentru că economia este pe descreștere. Ceea ce mai zic ei, că sperăm noi că prognozele de creștere de 2,2% sunt prea pesimiste, astea sunt niște ușuri. Radu, dar din creșterea asta a prețului combustibilului, înțeleg că statul își trage o parte importantă, pentru că dacă ne uităm la felul în care este defalcat prețul, dacă e să-l analizăm, există o parte pe care statul o încasează de fiecare dată. Da, dacă statul se comportă în mecanismul ăsta pe care l-amintești tu, îți dau un exemplu cât mai plastic, ca un alcoolic. Adică, pentru el, băutura îi face într-o primă etapă, îl face să se bucure, să se simte bine, să aibă o stare de jovialitate, după care dimineața îl doare capul. Asta înseamnă inflația. Deci tu trebuie să vii, în primul rând, să combați elementul ăsta inflaționist și nu să te bucuri că pentru că s-a scumpit telefonul ăsta, pentru că s-a majorat prețul carburanților și poate asta este un alt subiect de discuție. De ce? Și când prețurile se duc în jos, nu? Înainte să vin la emisiune, prețul barului de petrol era 103,99. A fost 109, 110 și 120. De ce eu plătesc la o scădere a prețului de baril până la 103,99 carburanți mai scumpi cu 20%? De ce? Să vină să explice. De ce se întâmplă acest lucru? Dar nu, el se bucură că pune un TVA pe o bază mai mare și prin urmare are mai mulți bani teoretic ca să acopere cheltuieli curente, dar în niciun caz nu are suficienți bani ca să acopere cheltuieli curente, pentru că mă uitam iarăși pe execuția bugetară. Deficitul bugetar în primele 3 luni ale anului, ale acestui an, a fost de aproape 16 miliarde de lei, adică gaura, diferența dintre cheltuielile statului și veniturile pe care reușește să le încaseze, zic ei, în condiții de supraperformanță. Anul trecut, pe vremea asta, deficitul bugetar a fost de 14,8 miliarde, deci 16 miliarde acum față de 14,8. Asta arată că lucrurile nu merg într-o direcție bună, nu merg într-o direcție de consolidare fiscală, ci pur și simplu se bazează pe o îndatorare care înseamnă certitudinea majorării taxelor pe viitor și tare mi-e teamă cum au făcut-o. Taxe? Ce taxe? Păi care le sunt cele mai îndemână? Impozitul pe salarii, pe de-o parte, și impozitele indirecte, cum ar fi TVA-ul. Vor ajunge și în perioada aia. Încă spun acum... Adică toată lumea vorbește despre o plafonare a TVA-ului, poate, la alimente, ca să-i ajute pe oameni și la noi ar putea să crească TVA-ul? Ar putea să crească TVA-ul în momentul în care devin disperat și în momentul în care nu se mai pot finanța rezonabil. Din punctul meu de vedere, a te finanța cu 7,3%, pentru în condițiile în care nu ai niște politici fiscale sustenabile și care să conducă la măcar o previziune, o prognoză de a se reduce dezechilibrele în perioada următoare, ăsta este un pas mare către incapacitate de plată. Vrea lumea să o recunoască sau nu vrea să o recunoască? Anul trecut nu s-a scumpit călătoria cu metroul cu 50%. De ce s-a scumpit călătoria sau RATB-ul cu 50%? De ce s-a scumpit cu 50%? Că nu au mai putut să-și acopere cheltuielile curente. Deci au intrat într-o incapacitate de plată și atunci au dus-o mai departe, au dus-o spre consumatori. Deci... Sunt țări occidentale care au tăiat la jumătate prețul călătoriilor cu mijloace de transport în comun ca să-i ajute pe oameni să facă față creșterii prețului combustibilului, să nu mai plece cu mașinile lor. Uitați, vă tăiem prețul mijloacelor de transport în comun, să le alegeți pe asta, că știm că nu mai aveți bani de benzină. Da, măcar au stimulat în vreun fel. În România am avut anul trecut majorare, scumpire semnificativă pentru transportul în comun. Iar în ceea ce privește evoluția prețurilor la carburanți, încă o dată, nu au făcut nimic. Dacă așa consideră ei că se tratează o criză prin a nu face nimic, din punctul meu de vedere este rețetă clară pentru o problemă chiar și mai mare în viitor. Radu, sunt scăderi mari la aprovizionare și sunt anumiți analiști economici care vorbesc despre faptul că statul a încasat mai puțin TVA, că s-a vândut mai puțin, că am avut rupturi de aprovizionare mari. Faptul că există un consum amânat pentru că bunurile vin cu întârziere în România din cauza întreruperii, întârzierilor pe lanțurile de aprovizionare, este un fapt.
Dar nu ăsta este principalul motiv pentru care statul nu are încasări cum ar trebui să aibă și astfel încât să aibă un deficit bugetar mai mic acum, nu? Pentru că anul trecut au zis că am avut creștere economică. Ar trebui să avem un deficit bugetar mai mic acum în urma creșterii economice de anul trecut decât am avut anul trecut în primele 3 luni ale anului. Dar e pădos, deficitul bugetar este mai mare, spre 16 miliarde față de 14,8 miliarde de lei. Deci problema este că economiile partenere ale României încetinesc, economia Germaniei se îndreaptă și spre o încetinire, dacă nu chiar o recesiune, Germania, Italia, Franța, iar economia României încetinește chiar și mai mult, așa cum vedem din datele, sau cel puțin pot eu să deșifrez din aceste date. Între timp ați mai auzit ceva de PNRR? Ați mai auzit ceva de programul care salva economia României? Văd că au băgat și capitol bugetar aici de PNRR, sume aferente asistenței financiare nerambursabile alocate prin PNRR. Dacă ne uităm aici la cameră, am subliniat eu aici, este zero. Deci în momentul de față aici nu apare nicio sumă absorbită prin PNRR și asta într-un mod fals. De ce? Pentru că România practic a luat 4 miliarde de euro din PNRR, dar cele 4 miliarde de euro s-au dus în rezerva valutară a Băncii Naționale a României, care i-a dat lei Ministerului de Finanțe și Ministerul de Finanțe a plătit salarii și pensii în loc să facă investiții așa cum ar trebui să facă prin PNRR. Asta e destinația banilor din PNRR? Categoric nu, dar cum să încasezi tu 4 miliarde de euro să nu apară nimic aici? 4 miliarde din care jumătate trebuie să-i dai înapoi. Jumătate sunt granturi, jumătate înapoi. Deci pe o astfel de execuție bugetară... Dar e foarte grav ce spui, dacă s-au dat bani pentru pensii din PNRR... Pentru cheltuieli curente ale statului. Deci pentru pensii, pentru salarii și pentru alte cheltuieli curente. Nu pentru investiții, pentru că nu apar aici în buget, dar banii aceia au intrat la Banca Națională, Banca Națională a dat lei Ministerului de Finanțe și uite că nu sunt aici. Vorbim de 4 miliarde de euro. Dacă ți se pare grav asta, o să spun ceva și mai grav. Banca Națională, beneficiind de banii ăștia din PNRR, în perioada în care au început să se intensifice restricțiile pe banii rusești, pe capitalurile rusești și au fost în acel moment restricții pe ieșirile de capital, Banca Națională a intervenit ca să păstreze cursul euroleu sub nivelul de 5 lei, nepenalizând capitaluri speculative, inclusiv rusești, care au ieșit din România. Uh-huh. Spre deosebire de ceea ce s-a întâmplat în Polonia, în Ungaria, în Cehia. În Polonia ne-am dus de la euro-zlot la 4,6 spre aproape 5 zlot pentru un euro, în România a stat la 4,95. Ca să stăm la 4,95, Banca Națională a cheltuit miliarde de euro, poate inclusiv din PNRR, din banii de la PNRR. Asta nu știm. Ba nu știm, știm, păi vedem evoluția rezervei valutare, deci eu vorbesc pe cifre și pe evoluții foarte, foarte clare. Ca să păstreze cursul la 5, nu mai are miliardele alea, a pus altele, că s-a împrumutat Ministerul de Finanțe, că în continuare n-are bani, a pus alte miliarde și nu vezi atât de bine în rezervă, dar eu văd pe mișcările din rezerva valutară. Polonezul a penalizat capitalurile, inclusiv rusești care și-au din Polonia, s-a dus euro să zlot la 5 zlot pentru un euro față de 4,6, dar pe urmă s-a întors la 4,6. La noi a ajuns capitalurile speculative și în economie. Radu, se pot dubla ratele? Putem ajunge la un astfel de scenariu? Putem ajunge la un astfel de scenariu. Gândiți-vă că pornim de la robor 2015-2016 era sub 0,5% 2017, acum roborul este 5,07%. Da. Deci dacă pornim de la o dobândă la credite, să spun undeva în jur de 5%, că era roborul la 3 plus 2 puncte, cât își mai pămâce, 5, putem să ajungem și spre finalul anului spre 10%. Asta înseamnă că la un credit de 100.000 de euro, la 5% pe an plăteai 5.000 de euro pe an, dobândă, grosomodo, la plus principalul cât dădeai din fiecare rată, la 10% vei mai da încă 5.000 de euro în plus pentru împrumutul de 100.000 de euro. 5.000 de euro în plus înseamnă peste 400 de euro în fiecare lună, care se duc în plus la bănci. Și de ce? Că iarăși mă întorc la Banca Națională, care în perioada de recesiune, în perioada de criză economică, a greșit fundamental din punctul meu de vedere, neducând foarte rapid dobânzile foarte jos, având ca efect ce ar fi avut ca efect? Reducea marja de creditare a băncilor comerciale. Adică atunci, să spun, băncile în perioada de pandemie atrăgeau depozite la 1% și le plasau la 5%. E, Banca Națională, dacă n-a dus suficient de rapid dobânda jos, nu a forțat băncile comerciale să-și reducă și ele marja. Adică atragi cu 1%, ia să-mi plasezi tu cu 3%. Și atunci, după ce crești rata de dobândă, mie dobânda mi-ar fi crescut la 5% sau la 6% și nu 10% cât îmi va ajunge până la finalul anului. Și aici BNR s-a pus și cu asta încheie într-o altă capcană.
pe greșelile trecute, fundamentându-și politica pe greșelile trecute, acum nu are decât două opțiuni. Amândouă sunt greșite. Fie crește ratele de dobândă prea repede și asta înseamnă că bagă economia în recesiune, în criză și șomaș, fie le crește prea târziu și atunci bagă inflația și mai organic în economia României. Observă o chestiune interesantă. Au crescut amenziile, cresc amenziile de circulație, cresc amenziile pentru lipsa rovinietei și acolo se vorbește despre posibilitatea dublării unei amenzi. Dai amenzi cui? Unei populații care până la urmă nu mai are nici putere de cumpărare, n-are cum să le plătească. De ce? Pare punitiv. Păi pare că atâta știe. În momentul, țin minte, în precedenta criză, când au ajuns în incapacitate de plată, au condus economia în incapacitate de plată, negând criza și făcând exact ce fac băieții ăștia acum, pentru că dacă te uiți și la programul lor de guvernare de prin noiembrie-decembrie, făceau cu aceleași sloganuri ca și în 2008. Punem taxa pe lux, taxa pe bogați, taxa pe care are al doilea apartament, al treilea apartament, a treia mașină, a patru mașină. Știi, da. Așa a început programul ăsta de guvernare, după care gata, ia să nu mai facem noi nimic, că poate se rezolvă singure și vedem că nu se rezolvă. Din păcate, precedenta criză nu au știut să o trateze decât cu, cum să spun, îndreptându-se împotriva propriei populații. Atunci, după o zi pe alta, au majorat TVA-ul de la 19% la 24%, au tăiat salariile în sectorul public în loc să facă o anumită restructurare. În timp au tăiat la toată lumea cu 25%, au vrut să taie pensiile cu 10-15%. Vorbești despre restructurări. Ne-a spus așa puțin, ne-a dat un anumit indiciu, ministrul de finanțe a zis că urmează ca anumite sectoare să fie vizate de restructurări. Nu a spus care sunt acelea. Ne putem aștepta la concedieri masive? Tu spuneai că vorbește ca un analist. Să-l întrebăm pe analistul de ministrul de finanțe dacă ne putem aștepta. Din punctul meu de vedere, n-au sânge să facă, n-au voința și n-au nici știința să facă ceva pentru economie. Dacă trebuiau să facă restructurarea, trebuiau de mult să înceapă cu restructurarea dacă aveau de gând să o facă. Dar nu, cât mai avem până la următoarele alegeri? Mai avem 2 ani sau cât mai sunt? Crezi că va face în mod real cineva restructurare în sectorul public, care din punctul meu de vedere este supradimensionat și oricum nu trebuie să o faci foarte accelerat, ci trebuie să o faci gradual și cu cap? Și cu cap. Crezi că va face cineva restructurare? Nu. Deci ei încă nu se desprind de statutul de invitați în platourile de televiziune în care hai să analizăm asta, hai să facem asta, hai să facem așa ceva. Nu fac în mod real nimic pentru economie sau ceea ce fac. Uite, dobânzile la 7,3%, ne-am întors în 2010. Prețurile lactate, carne, se anunță din nou creșteri de prețuri pentru aceste produse care sunt foarte căutate de români. Pentru că în momentul în care energia este mai scumpă, gazele mai scumpe, energia electrică mai scumpă, carburanții mai scumpi. Anul agricol acesta nu știu dacă va fi mult mai bun decât anul trecut, mai degrabă consider că nu va fi atât de bun cum a fost anul trecut. Normal că prețurile mai degrabă și dobânzile. Păi dobânzile, dacă eu mă finanțez la dobânzi de 7, 8, 9, 10%, iar cel din Uniunea Europeană se finanțează la dobânzi de 3%, evident că produsul meu este mai scump decât al austriacului, decât al grecului, decât al bulgarului, bulgarii care plătesc dobânzi mult, mult mai mici decât la noi. Și atunci, într-adevăr, în condițiile în care statul este absent, din punctul meu de vedere este total absent, nu reușește să ia nicio decizie nici într-un sens, nici în altul. Nu are curajul să meargă într-o anumită direcție. Nu vrea să rezolve problemele structurale ale economiei din România. Avem o singură evoluție anticipată, de altfel, de evoluția prețurilor la producător plus 60% față de anul trecut, doar în sus. Iar asta înseamnă decapitalizarea populației, decapitalizarea companiilor și șanse extrem de reduse de o revenire economică sănătoasă. Despre raționalizare se vorbește deja în Europa Occidentală. Nouă ni se spune că suntem într-o conjunctură agricolă bună, într-o țară care produce, nu știu, grâu, porumb și așa mai departe. Se poate vorbi în România despre raționalizare în viitorul apropiat sau pe termen mediu? N-am idee, sincer. Adică eu am opinia că în Germania, spre exemplu, nu trebuie să impui o limită de 3 litri, nu știu, pe familie de ulei, pentru că germanul știe să își cumpere doar 3 litri și să descurcă din cei 3 litri. Deci mai degrabă este doar ca să dea un semnal că ar putea urma, în urma problemelor generate de războiul din Ucraina, ar putea să urmeze o perioadă de penurie, dar mai degrabă eu văd ceea ce fac, spre exemplu, ce se întâmplă în Germania, mai degrabă ca o presiune pentru
a nu accentua majorarea prețurilor, pentru că în momentul în care cererea nu se reduce la 3 litri pe familie, poate că cererea în mod normal era de 2 litri jumate sau de 4, nu știu cum e în Germania, dar dacă se reduce cererea printr-o astfel de măsură anunțată, acum să nu creadă cineva că dacă se duce astăzi și cumpără cineva 3 litri de ulei în Germania, mâine nu se duce să mai cumpere 3 dacă are nevoie, poimine nu se duce să mai cumpere 3 dacă are nevoie, cum se întâmplă și în Ungaria. Și în Ungaria puseseră o limită și cred că mai există în acest moment la 100 de litri pentru a alimenta la prețul acela plafonat, da, nesubvenționat, plafonat la 100 de litri. Păi majoritatea rezervare 50, 60 de litri, 70 de litri. Dacă aveau mai mult, mai mergeau 30 de kilometri și mai puneau la următoarea benzinărie. Sigur, deci da, nu era în mod real decât o măsură așa anunțată ca să limiteze, nu știu, să deci vezi... Deci e un semnal pe care Germania îl dă Europei. Urmează vremuri în care și voi trebuie să vă obișniți cu raționalizarea, dacă nu vreți să... Dar e corect să luăm raționalizare versus scumpiri? Există o relație cauză-efect? Păi, în mod normal, scumpirea ar trebui să funcționeze ca un stabilizator automat, adică să, prin scumpire să reduci cererea. Nu poți de pe o zi pe alta. Germania, spre exemplu, Germania are o dependență de 32,9% față de petrolul rusesc. Ungaria, 46,4%. Normal că Ungaria va fi reticentă în a spune, păi renunț la petrol, ce-mi dați? Ce-mi dați în schimb? Polonia are o dependență de 58%, ei au altfel de atitudine față de România, față de Germania. Dar și aici, uitându-te spre Africa, până la urmă, nu ce poate să facă Uniunea Europeană? Să Polonia spună... deja nu mai primește, nici Polonia, nici Bulgaria. Polonia și Bulgaria, da, dar da, pentru că au lideri și pentru că și-au luat, și-au asumat o anumită decizie, pentru că ei cred într-o anumită dezvoltare a ceea ce trebuie să însemne relații economice și că nu trebuie să sponsorizezi până la urmă pe cineva care folosește banii respectivi pentru a finanța o mașină de război, ceea ce Germania încă nu crede. Încă nu crede și în niciun caz nu se manifestă așa și nu știu când dacă se va manifesta în perioada următoare. Dar să spunem că vor reuși peste noapte și nu vor reuși să compenseze importurile de energie din Rusia, să le ia din Africa, la nivelul Uniunii Europene, asta ar însemna categoric o scumpire suplimentară, pentru că dacă ei vor face un coș prin care, nu cum au făcut acum cu PNRR-urile, Uniunea Europeană s-a împrumutat în numele statelor și de mai încolo. Deci până la urmă va ajunge în urma acestui mecanism România, care ar trebui să n-aibă dependență de gazul rusesc deloc, dacă și-ar gestiona cum trebuie economia, să subvenționeze gazul pentru Germania. Vom ajunge, pentru că dacă vor cumpăra la nivelul Uniunii, la nivel comunitar, vei ajunge să sponsorizezi factura de energie a țărilor bogate, ceea ce... Este principiul solidarității și noi ne-am bucurat la... Hai tu, ce e pe invers, nu până la urmă. Adică ajungi tu ca România, care ai o suficiență, nu? Dacă ai avea și cap în politică energetică, dacă avea politică energetică, nu ai ajunge să ai cel mai ridicat ritm de creștere a prețurilor. Păi ce e aia să subvenționezi tu profiturile în cazul producătorilor de gaze? Ne uităm în ceea ce înseamnă iarăși și petrolul. Există mecanisme, nu? Dacă tu vezi că ai un profit speculativ, du-te după el și taxează-l în consecință și limitează ieșirile de capital. Dar ei n-au făcut-o nici în cazul băncilor. Vedem băncile 2020-2021, profituri istorice. Băncile în criză, li se reduc profiturile, pentru că ratele de dobândă scad. La noi s-a arătat că politicile băncii naționale au păstrat marja de profit a băncilor comerciale și au avut profituri istorice în criză. Băncile în perioada de creștere a dobânzilor, cum avem acum la nivel global, își majorează veniturile. La noi și le-au majorat și în criză și le vor majora și în perioada următoare. Din ce? Din banii companiilor, din banii populației și din reducerea capitalizării economiei românești și anume a șanselor de a avea o dezvoltare economică. Radu, Consiliul Concurenței s-a tot vorbit ieri, s-a dus președintele Consiliului Concurenței în Parlament, a fost audiat, a fost întrebat de ce producătorii români primesc mai multe amenzi din partea Consiliului Concurenței decât cei cu capital străin. Versiunea lui Bogdan Chirițoiu este însă alta. Întrebarea e simplă. Ar trebui România să mai conteze pe aceste investigații extrem de lungi pe care le face Consiliul Concurenței? Din punctul meu de vedere, da, dacă și Parlamentul și-ar face treaba. Ce treabă avea Chirițoiu să-l întrebe Parlamentul pe Chirițoiu de amenziile pe care le au producătorii români sau străini? Nu, când s-au dus la MOL, MOL era producător român ca să le găsească dacă au spălat sau nu, că se dusese prețul la 9 lei, aproape 9 lei pe litru când a fost scandalul ăla. Da. Dar Parlamentul român, din punctul meu de vedere, ar fi trebuit să-l întrebe pe Chirițoiu, lasă amenziile, ia zi-ne tu ce s-a întâmplat cu prețul RCA.
De ce prețurile RCA s-au dublat sau chiar s-au triplat în condițiile în care autoritățile statului român, și mă refer la Autoritatea de Supraveghere Financiară, a girat cel mai mare jaft în sectorul asigurărilor vreodată în România, respectiv până acum o pierdere numărată la 1,8 miliarde de euro. Deci cu complicitatea Autorității de Supraveghere Financiară a crescut frauda, ajunge să o plătim noi prin fondul de garantare, prin sume care nu se mai încasează, vor fi compensate din altă parte tot de la buget în cele din urmă. Asta trebuie întrebat Chirițu, că acolo e simplu. Dacă a dat unul faliment care era escroc, de ce da doua zi ați dublat voi toți prețurile? V-ați înțeles cumva la preț? Iar pentru asta nu i-a luat Chirițoiu ani întregi, cum i-a luat la precedenta investigație, pentru că a mai făcut o investigație Consiliul Concurenței, în ceea ce privește înțelegerea la preț între 2012 și 2016, pe care au avut aceiași asigurători în domeniul RCA și au luat și o amendă de 60 de milioane de euro, dar vă dați seama că aia 60 de milioane de euro sunt o glumă din moment ce acum au dublat prețurile la RCA, inclusiv ca să plătească dobânda aia. Deci Chirițoiu, despre ceea ce se întâmplă cu complicitatea ASF în piață trebuie întrebat, pentru că și aici avem miliarde, sute de milioane și miliarde luate de la populație, luate de la companii, date la companii care, uite, spre exemplu, una dintre societăți este o societate bulgărească, care acum a devenit cea mai mare societate de asigurări din România. E, societatea aia bulgărească are un acționar mamă. Acționarul mamă scoate bani de la societatea din România, îi duce în Bulgaria, iar Bulgaria, compania mamă, are bani să cumpere participațiile CEZ, CEZ, compania de electricitate a Cehiei, care a ieșit din Bulgaria și a ieșit și din România, și a cumpărat compania aia mamă participațiile CEZ în Bulgaria. România de ce n-a fost capabilă să cumpere participațiile CEZ și din România? N-a fost capabil Hidroelectrica, n-a fost capabil Ministerul Economiei, Ministerul Energiei, nimeni, și-au cumpărat niște participații de fotovoltaice, parcuri fotovoltaice, infrastructură enormă, la un preț, opinez eu, de nimic, o societate din Australia, iar noi spunem că vom face investiții verzi prin PNRR, bani pe care îi folosim pentru consum, așa cum demonstram puțin mai devreme. O ultimă chestiune, Radu, vorbeai despre asigurări. De pe 11 mai s-a terminat și povestea asta. Sper ca până 11 mai să ducă procurorii și la ASF să facă ceva. Ești foarte optimist. Sper, pentru că asta înseamnă, Laura, o factură de 1,8 miliarde de euro. Nu poate să rămână neplătită. Nu, înseamnă pentru noi toți, sau pentru noi toți în general în piață și pentru cei care aveau asigurări la City Insurance, asigurări noi cu 40% mai scumpe. 40% mai scumpe. Eu am avut 150% asigurarea mea scumpită față de ceea ce aveam înainte. Cunosc cazuri de 200%, de 300%. Inclusiv și aici, jocul de glezne cu plafonarea. Ai mai auzit ceva de plafonarea prețurilor RCA? Nu. S-a mai auzit ceva, iarăși, atitudinea întreaga a guvernului, a parlamentului. Ne facem că lucrăm și pe urmă nu mai facem nimic, că poate se rezolvă de la sine și populația acceptă. Se rezolvă din buzunarele populației. Asta înseamnă drastic. Miliarde de euro, fără măcar ca ultimii 3-4 șefi de la Autoritatea de Supraveghere Financiară să fie auditați, unii din ei, poate și ăștia care sunt acum la conducere, să fie deja trimiși în control judiciar, ăla care ar fi fraudat de la City Insurance, măcar să aibă un control judiciar după 1,8 miliarde de euro, este de necrezut. Și aici te întorci la problema inițială. Funcționează justiția realmente în România, de moment ce găuri de 1,8 miliarde de euro cu complicitatea Autorității de Supraveghere Financiară, care își plătesc 15.000-20.000 de euro pe lună ca să închidă ochii la fraudele din sectorul asigurărilor? De ce pot exista și de ce nu sunt sancționate de justiție? Radu, vom avea, se pare, o conducere nouă la ANAF. Ne mai putem aștepta la vreo schimbare acolo? Păi, nu știu, doamna Călugăreanu parcă era cea mai nouă șefă. Auzisem că se duce la Curtea de Conturi. Nu știu dacă se mai duce la Curtea de Conturi sau nu se mai duce acolo. Nu știu cine vine. Pentru că și e o negociere politică. Da. Da, pe cine am avut? Am avut pe Șerban Pop la ANAF la pușcărie, a fugit în Italia, nu a fost șef la ANAF, a fost Blejnar la pușcărie. Mai găsim câțiva care au fost pe la ANAF și care până la urmă s-au dus la pușcărie. Deci nu-mi dau seama ce va fi în perioada următoare, dar probabil va fi interesat pretextul cu care va fi înlăturată Mirela Călugăreanu, pentru că probabil vor veni și vor spune trebuie să vină cineva să colecteze mai bine. Mai bine din ce să colectezi? Du-te după bănci, du-te după producătorii de petrol, du-te după asigurări, du-te după supravegherea asigurărilor, și atunci vei avea într-adevăr o colectare.